Felicitări cu sărbătoarea de astăzi. Mulțumim, Astăzi e sărbătoare și sfântă, tuturor sfinților. Sfântă Mare, Da. Sfântul... Iată acum împreună o să dăm și noi din energia noastră și o să încercăm și noi să contribuim să o curățăm. Bună ziua! Ia băieți ce... Da, bravo vouă! Asta e bogăția noastră. Eu vă urez muncă ușoară, fie ca Sfântul Duh să binecuvânteze această fântână, să aveți pace în inimile voastre și în sătucul vostru și Domnul să fie alături de voi, să vă dea din izvorul puterea Domnului în fiecare zi și prin contribuția voastră. Într-adevăr, Bunul Dumnezeu o să aibă grijă de localitate, fiindcă apa este cea mai pură și cea mai mare bogăție a noastră. Bună ziua! Bună ziua, doamna! Victoria Furtună! Noi facem plășinte. Așa? Și dacă doriți să ne ajutați să mare vedeți drag. după tradiția noastră moldovenească, Cu mare facem o drag! plășință. Cu mare drag! Cu mare drag! Poftim peste alcuță. Așa? Și broboadă, după tradiție moldovenească, colț alb nou. Ia-mi spuneți-mi și să faci de rusale aici, în scurăță fântâna. Curăț fântâna, Așa. după ce curăț fântâna, oamenii ăștia îi așezăm la masă, fie așa jos, pe un covoraș, punem bucatele acolo, stă o lume pe împrejur la masă. Așa. Și Izvorul vieții, da? Azi ne ocupăm de faptul că izvorul vieții, apa din fântâna dumneavoastră să fie curat și să avem apă, că asta este bogăția noastră cea mai mare. izvor nesfârșit. Izvor nesfârșit, da. Eu vreau să fac o plăcintă. Da. Să vedem cu ea să ne merească plăcinta asta care se numește Moldova Mare. Ia să o facem bogată, așa, abundent. Să vedem cui ne merește Moldova Mare. Dar mai facem Mai facem vreo două? Să nu sunt Dar așa. Eu numai o leacă pe margine întindem ca pe mijloc să nu se rupă. Știți că poporul nostru e tare iubitor și primitor. Nu-i vorba că răi sau buni. Moldovenii sunt așa că le-ai dat iubire, iubire îți întorc înapoi. Și așa stă toată lumea. Matale am mai trăit, știi? Dar câți ani ai, Matale? Că arăți tare bine. 67. Tare bine arăți. Nu trebuie să te programezi. Matale spui așa, azi trăiesc mult și bine, în paza Domnului și binecuvântat casa mea să fie. Am zis să studiam. Așa, Nu super. mai dau, nu. Nu. Mă doresc că n-ai cior, dar mine nu mă doare, dar eu cu glasul. Dar nu mai dau eu nici nimic. Așa. Fiecare gospodin, în afară de faptul că face sănătos, e face cu dragoste, pentru familia ei. Și energia femeii, iată, este aici. Că omul când mănâncă, el se șlecuiește și bolile, și armonie este în familie, tot cu dragoste. Tot se face prin iubire. Tot se face prin iubire, mai ales să gătești. La așa, cum să zice? Ia uitați. Să vedeți, astea să fie cel mai gustoase, făcute din suflet, cu inimă, cu iubire, de la Moldova Mare. Și ia ca așa. Asta se numește moara fortunii. Ce înseamnă asta, moara fortunii, știți? Moara
care aduce bunăstare în familie. Acela se numește plic, care i-a plăcut Doamnei, plicul fericirii. Așa, într-un fel că mai puneau, bunica mea mai punea câte ceva chiparat acolo sau un mărar. Da, o leac sărat și spune, cui nimerești plicul fericirii, a să aibă un an fericit, un an cu bunăstare, un an plin de bogății. Haideți să facem și noi un plic al fericirii. El nu trebuie să fie tare copt deasupra, dar nu și încoleacă. Placinta asta care am întors-o noi acum este placinta fericirii. Cine mănâncă din placinta asta din săteni, tătanul, să aibă un an fructuos, plin de iubire, binecuvântat. Da, nu. Dar știți care e norocul aici? Că matale de-am știi cine a mâncat-o și în caz că ceva nu merge sau îți trebuie ceva, te duci la un... Ți odată îmi dai și mie, bunul Dumnezeu vede și aude. Și pui mâna pe omul și așa, schimbare se îndeplinește de doriți. La toți. Apoi că eu lăs o leacă de energie aici, cineva să o pui în guriță energie și așa, matale îți duci să te apropii dâns și îți spui și mie o leacă țăcă. Dar dacă vrei mai mult, nu o leacă bine. Trebuie și ierarhia asta și stima în primul rând. Că ea ca matale ești mai mare ca mine. Eu sunt mai mititică, eu am și învățat de la matale. Deci îmi poți să-mi spui și la tot, nu e problemă. Ia ca mușa să... Puneți-ne într-o farfurie să le duc eu niște plăcinte. Să le dăm băieților să-i hrănim, muncesc din greu, pentru ca scură Sfântână. Haideți, veniți măcar câte o bucată de plăcintă, să aveți putere și forță. Bună ziua! Bună ziua! Spune că în ograda omului nu-ți vine cu mâinile goale, dar cu spicul care să aducă prosperitate, pace și liniște. Eu vă-l dau dumneavoastră și vreau să văd florile, deși mama mea tot tare iubește, toată casa tot e păingenită cu trandafiri de diferite culori. Decorativ. Deci spicul ăsta să vă aducă bunăstare, pace și liniște în suflet și Doamne ajută. Tare bun. Bună energie aveți, să fiți binecuvântată. Așa sunt moldovencele noastre, frumoase la suflet și la chip. Sănătate, Doamne ajută! Asta vorbește numai de bine, numai de bine, așa. Vedeți, la noi în sat toate... Vreau și niște vișini, dacă îmi dați voie să mă... Da, vă rog. De bine sunt mai măscate. Mă duc să-mi servez băieții cu vișină. Ce de bun? Satul Brănești este un leagăn al scopurilor în piatră, pentru tot spațiul nostru moldovenesc. Deci stâlpii de la poartă au un stil și o energetică care apără, dacă observați frumos, simbolul omului când e evul mediu. Ah, da, Simbolul da, făcea da. la biserici, Da, la mănăstirile rupestre, și la Orheiul Vechi avem la Trebujeni acest simbol de mii de ani. Sus avem acea floare, este nufărul, care este o pază a casei, a fertilității și a feminității. Așa. Sus, femeia stă în vârf, paza casei de energie negativă. Așa. Rombul este prelungirea vieții și cărările vieții alb-albastru, când mai bine, când mai rău. O simboliză parcă mai simplă, dar în același timp o energetică colosal de mare. Și partea de jos îmi place acest tris, verdele jos, e foarte interesant pentru că mai aproape de iarbă, culorile vegetale. Și acest ornament din piatră a peregrinat și pe porțile din metal. Chiar dacă sunt mai moderne, chiar au de lemn, noi avem simbolul inimii, a rombului, a coarnelii berbecului, a cercului unit a veșniciei. E o simbolică extraordinară care a peregrinat de la piatră la metal, da? Deci interesant, nu se folosesc pigmenți și până în prezent varul este baza. Sâneala este baza. Asta e bine, Da, păstrează asta e. tradiția. Da, și vreau să zic Și că- naturală asta, naturală, da. natural. Ce semnifică rombul?
Rombul mai mult, el are mai mult semnificații rombul. Dar Chiar și Picasso. Da, Și Picasso. soarele, vedeți? Soarele. Rombul significă acel ochi de veghe. El, piramida. Așa. Da, cel ochi de veghe. Ochiul Vedeți? Domnului. Ochiul Domnului, pentru că el, uitați la înălțimea ochilor e pus. Așa. La înălțimea ochilor și foarte perfect. Și să vedeți cât de înțelepți erau bunii noștri, deci ei își făceau o protecție a familiei prin simbolistică în cauză, da? Exact, Și exact. de ce nu o facem acum? De ce nu facem la fel? Noi acum stricăm tot. Era Bună ziua! o idee pe timpuri, în anii 90, 2005, ca Brănești să fie un muzeu sub cerul liber, dar Ministerul Culturii a delăsat această idee, domnul Buzdu nu mai este, dar vrea să fie o idee foarte frumoasă, că a început să strici casele acestea vechi, să facă altele moderne. Noi fiecare oraș, fiecare sat avem energia noastră și când acționăm ca un tot întreg, suntem o Asta forță, o e, putere care aducem prosperitate, fericire, pace, liniște. Eu despre asta vorbesc când spun nu trebuie să ne împărțim, că unul e rus, că unul e moldovan, toți contează. cu energia lor, pe pământul lor, dar când suntem un tot întreg, suntem o forță. Binecuvântat este Dumnezeu nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă ție, în numele Tatălui. Moldoveni, avem așa frumoase tradiții aici acasă, haideți să le păstrăm. Astăzi sunt rusalele, când cerul își deschide porțile, iar strămoșii noștri coboară printre noi să ne binecuvânteze. Când îngerii păzitori coboară aici, pe pământ, se curăță azi fântânile, toți știu de la bunei, când bărbații curățau fântânile, iar femeile cu energia lor umpleau mâncarea plină de iubire. Haideți să păstrăm aceste tradiții frumoase care ne face un popor puternic, sănătos și în faza Domnului.